Salutare lume, eu sunt Casi și bine m-am regăsit la asta e o promovare. Știu că e o promovare, e un episod mai scurt. O să facem promovare lui Zimba Gaming, care o să-l vedeți. Uitați-l aici, Zimba Gaming, dacă vreți să-l căutați pe Skype. În fine. Așa, și o să vă las un link la canalul lui, să intrați la el, să-i dați un like, subscribe. El postează Minecraft sau ce mai postezi? Mai fac și niște promovări. Așa a zis, așa. Și s-ar putea să posteze mai multe videoclipuri în continuare. Era mai de mult. Și poate mai multe jocuri. Deci cam atâta a fost promovarea pentru astăzi. Bye bye!